Vă salut pe toți, eu sunt Horsepower Rider și astăzi o să vă arăt un tutorial foarte simplu și foarte scurt pentru car parking să faceți foarte repede bani. După cum vedeți aici la gift, get gift, scrie get gift, da? Și dacă dau get gift îmi dă bani, da? Bun, și acum poate unii dintre voi n-aveți răbdare să așteptați până mâine și vreți să faceți foarte mulți bani foarte rapid. Bun, păi ieșim din joc, da, ieșim din joc. Am ieșit din joc. Am ieșit din joc, da. Mergem aici. Mergem la telefonul ăla. Scriem în căsuța de căutare din setări dată și oră. Și știu că nu suntem în 5 octombrie, dar am mutat data ca să pot să fac banii foarte repede. Da? Dăm aici 6, dăm efectuat, după care intrăm în joc. Stați că nu știu ce am uitat să închid jocul. După ce dați 6 și dați efectuați, închideți jocul și reintrați. Ca să vă meargă. Da, ca să vă meargă. Bun. Reintrăm în joc și o să vedeți că scrie jos în colț get gift din nou. Get gift, da? Dați așa. Și acum dați click pe el, iară scrie 15 ore și 59 de minute. Iară ieșim din joc. Și mergeți aici și tot schimbați data și dați efectuat și schimbați data, deci intrați, faceți tot așa până vă plictisiți și până faceți câți bani vreți voi în joc. Dați, de exemplu 8 efectuat. Și intrăm din nou în joc. Și faceți asta până când vreți voi, până vă ajung banii pe care i-ați strâns. Să zicem că dau iară get give, vedeți că iară mi-a dat bani. Să zicem că ați strâns câți bani vreți voi. Bun, și acum dacă dau pe data de astăzi, o să apară aici în colț foarte multe ore de așteptare și voi poate nu aveți răbdare să așteptați 300 și ceva de ore, da? A strâns banii, bun. Mergeți aici. Mergeți la setări în car parking, mergeți la save progress. Dați aici pe save, pe butonul de save. Salvați. După ce salvați, ieșiți din cont, deci vă delogați din contul vostru de car parking și reintrați din nou și o să aveți și banii pe care i-ați strâns înainte să vă delogați și o să aveți iară 15 ore de așteptare, deci nu o să aveți 300 de ore până la următorul cadou, o să aveți 15 ore. Deci asta e o metodă foarte simplă de a face bani în car parking, foarte rapid. Nu trebuie să știi mare lucru, trebuie doar să faceți ce am făcut eu în acest videoclip. Și am și o rugăminte la voi, nu uitați să dați like, un mare share să ne strângem cât mai mulți, dar chiar să ne strângem, adică să ne strângem mulți. Un share, să vă abonați, să apăsați clopoțelul. Eu am fost Horsepower Rider și noi ne vedem la următorul clip. Pa, vă salut!